dovedește foarte bine structurile biologice acestui formule existente toate spațiile naturale de lume. Sunt unde? Vitalitatea lor, inerția lor, Stai să te ajute mami, ia. Stai așa, a? de lume, cum se spune, de media, structura muzicală se potrivesc foarte bine. Și tinerii din ziua de astăzi trebuie și în bol, să mă îmbunătățească și o să le dau din experiența mea și să-mi dau din experiența mea. Atunci am întâlnit o foarte bine. Am văzut în atmosferă, de exemplu, cum a agitat, ai văzut că sunt Mai agitat de ca să-mi discutat, a fost, cum să spun, ca un elev iubitor care nu se dizolva mai spus. A avut o rețetă pentru cioban, pentru ocupația de pseudonist. ce spun? Și pentru profesorul pe care nu se nu știu ce face în lumea aceasta. Civilizația aceasta pastoral există în toată lumea. De la anumite atitudini, așa spun de câte ori, de la anumite atitudini, acest om respectă la fel, aproape la fel. Sunetele sunt pregătite cu cele sentimente mari. Nu știu dacă am precizat. Și cântarea care este făcută noi, împreună cu florul acelea două spații diferite, dar nu Dumnezeu nu e prea mai mult pe mine decât un sclăvat cu pământ. Uitați-vă pe mine. Deci că așa, pe lumea asta, Rup piciorul, fă-i fată. a umblat în toată lumea. S-a făcut bine. Bravo! Bravo! Bate-te în palme, haide, bravo! Haide, mami, bravo! După cum știți, la mine a fost rezultatul de la am încercat să lăsat să facem lucruri noi. Am reușit să știți, pentru noi ne-am pornit de la jazz și abia anul ăsta pentru prezent